la Echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harpur, iar astăzi vorbim despre un eveniment special. Este vorba despre o lansare la nivel național a unui ghid de dezvoltare personală pentru tineri. Și vorbim cu Ileana Brânzeanu, consilier de dezvoltare personală. Bine te-am găsit, Elena, și mulțumesc pentru invitație. Și îți mulțumesc foarte mult că ai acceptat invitația și că avem oportunitatea să vorbim despre acest eveniment înainte de să se întâmple. Pentru că va fi miercuri la ora 12:30. Da, miercuri, în prima parte a zilei, începând cu ora 12:30, vom avea lansarea oficială a ghidului. Este o lansare la nivel național, pentru că asociația sub egida căreia lansăm acest ghid este la nivel național, însă lansarea va fi în Constanța, da. Ceea ce este o veste foarte bună pentru constanțeni. Exact, da, să facem lucrurile să se întâmple. Hai să ne povestești puțin mai mult despre proiectul în sine, să înțeleagă telespectatorii noștri despre ce este vorba. Lansează asociația un ghid de dezvoltare personală pentru tineri, pentru liceu. Da, am început cu zona de clase 9-12 pentru că cumva de acolo a plecat nevoia și ca să arăt de unde a plecat nevoia, o să fac o scurtă descriere a activității. Te rog. Asociația Maxwell a fost înființată în România acum 2 ani și cumva are ca obiect să ajute cadrele didactice și să formeze cadrele didactice în zona de leadership, astfel încât mai departe la rândul lor cadrele didactice să poată să predea către copii tot ceea ce înseamnă leadership-ul, așa cum John Maxwell, cel care a înființat asociația în Statele Unite, știm foarte bine că este recunoscut ca și numărul 1 mondial în leadership. Și atunci profesorii care doresc să se înscrie în asociație o pot face pe platforma asociației. În felul acesta, ei beneficiind, inițial am început cu 6 lecții, acum am ajuns la 12 lecții, din zona de dezvoltare personală. Bullying, stimă de sine, conștientizarea potențialului, prioritizarea timpului, unde, da, știm cu toții că noi tot timpul căutăm sau nu avem. Și atunci, cine dorește dintre profesori să predea la clase aceste lecții, are material pe platformă și acest material se poate prelucra și preda în lecții. Toți cei care se înscriu și țin lecții vin apoi pe platformă cu feedback către noi, cei din asociație, astfel încât în permanență să știm ce e nevoie, ce trebuie să adaptăm sau, da, cu ce este nevoie să mai venim nou, pentru că va crește și numărul de lecții. Și categoric acest ghid, ca să aibă toată lumea o imagine clară, este format, după cum spuneai mai devreme, din nevoia profesorilor pe de-o parte, nevoia elevilor pe de altă parte, pentru că ghidul se adresează elevilor, dar prin profesori și s-a dezvoltat în plan practic, efectiv prin această colaborare despre care vorbeai. Exact, pentru că în momentul în care au fost lansate lecțiile și în momentul în care profesorii intrau, asociația are parteneriat cu Inspectoratul Școlar Județean și cu acordul dumnealor am dat de veste către profesori că s-a semnat un acord de parteneriat și că cine dorește se poate înscrie și poate promova lecțiile și cumva ca să existe și o evidență, da? Noi ne-am dorit să avem feedback de la profesori în zona asta. Și atunci noi predăm către profesori lecția, profesorii o iau mai departe și o predau către copii. Și cel mai important este feedback-ul, iar copiii se pricep de minune să acorde feedback, da? Chiar dacă poate uneori nu ne place cum îl auzim. Și cumva din nevoia copiilor, din nevoia profesorilor, pentru că ne-au tot zis, mi-e foarte greu, sunt 12 lecții, pe stânga, pe dreapta, în sus, în jos, hai să facem cumva, să le facem, ne-ar ajuta foarte mult ca toate aceste informații să fie strânse într-un loc. Și acel într-un loc a devenit o idee
și ideea se concretizează miercuri în lansarea acestui ghid. Da, un ghid la care am lucrat colegi din țară de diverse profesii, coach, trainer, antreprenori, medici, da, profesori, că ei ne-au și ajutat. Am lucrat undeva la peste 10 luni la acest ghid și în momentul în care lansam lecțiile, profesorii ne ajutau în mod special cu predarea acestor lecții către elevi, astfel încât să facem un material interesant, să facem un material provocator, da? Și totuși oarecum facil de aplicat și pentru profesori. Mai ales facil de aplicat și da, suntem, generația nu ne așteaptă, vrea să fie acolo, de interes să-i atragă. Da. Și atunci cumva... Să fie și captivant și productiv și ei până la urmă. Da, și ei să înțeleagă că de fapt îi ajută și că nu este o materie pe care ei sunt obligați Exact, pentru că generația asta nouă are dorința de a primi totul, de a primi repede și ceea ce simt nevoia să se audă și să se vadă că generația asta nouă este curioasă și vrea să știe și vrea să facă și sunt doritori de informații și de soluții noi. Ei sunt foarte receptivi la tipul acesta de activități pentru că le folosesc în plan practic. Deși a existat la un moment dat un curent oarecum împotriva dezvoltării personale, datorită unor practici mai puțin științifice, să zicem așa, iată că totuși proiectul vostru demonstrează cât de importantă este dezvoltarea personală, pentru că psihologia poate să recupereze, poate să dezvolte, poate să prevină și atunci copiii noștri, generația care vine și generațiile care vin după asta, care acum au nevoie de și își doresc acest ghid, această curiculă, să-i spunem, în care ei pot avea repere reale, sănătoase, cum să-și construiască viitorul. Absolut. Asta înseamnă dezvoltare personală. Scot din mine niște resurse sau aflu că am niște resurse pe care le pot folosi în viața mea ulterioară. Da, eu personal am plecat de la nevoia mea de a-mi pregăti copiii cumva pentru acest sistem, pentru această viață, pentru că, și cu toții lucrând la ghid ne-am dat seama la un moment dat cât de mult ne-ar fi fost util și nouă, în liceu, când chiar și în generală, pentru că noi așa știam atunci, aoleu, ce fac, unde mă duc, ce aleg, unde mă duc la cel mai bun liceu. Dar de ce mă duc la cel mai bun liceu? Că trebuie. Că așa spune mama, că așa spune tata, că așa merge societatea, nu? Da. Da, eu și din punctul ăsta de vedere, am fost norocoasă. Tata mi-a zis, tu te duci acolo, că am văzut eu ceva la tine și și îi sunt recunoscătoare, a văzut bine ce a văzut, de-aia spun că sunt norocoasă, dar de cele mai multe ori mergem în virtutea inerției fără să vedem în copilul nostru că poate el are talent la muzică sau poate are talent la pictură. Ok, e foarte bună matematică, e foarte bună română, e important să vorbim corect și toate cele, dar să le dăm voie să și fie. Plus meseriile practice. Toată lumea în ultimul timp se vaită. Aoleu, nu găsesc instalator, nu găsesc lăcătuși, vreau să-mi dau gaură la hotă, pe cine eu iau? Și nu se mai găsesc. Din păcate se pierd abilitățile acestea și se pierd tocmai din această frenezie după note, după statut, după un anumit nivel și la un moment dat părinților le este greu să accepte că nu toți copiii sunt doar de 10. Și atunci presiunea există, este foarte mare, iar ei, copiii, în postura aceasta în care toată lumea le cere, nici nu știu ce să facă și nici nu știu că până la urmă normal este să fii. Da. Și cel mai important. Și este cel mai important. Și legat de asta, mi-a plăcut foarte mult în zona de ghid, zona asta de comparație. Suntem obișnuiți să ne comparăm. Și atunci, ok, vrei să te compari, compară-te cu cel de ieri. Compară-te cu cel de acum 2 săptămâni, compară-te cu cel de anul trecut și vezi cât ai realizat. Și bucură-te pentru orice mică realizare. Pentru că tindem să vedem
partea goală a paharului în loc să ne bucurăm de ceea ce am realizat. Și copiii trebuie să aibă modele. Trebuie să aibă modele să învețe care este partea plină a paharului până la urmă. Să se bucure. Să învețe să o vadă. În primul rând să o vadă și apoi să se bucure și să înțeleagă că da, ei au reușit să facă treaba aia și că au făcut și bun. Și că este doar începutul, că pot mult mai mult de atât. Și întotdeauna să perceapă eșecul ca pe o lecție. Sigur. Și sunt convinsă că sunt mult mai multe lucruri de spus. Dar acum o să vorbim și cu Oana Iucel. Sigur. Și cu siguranță ne vedem miercuri la lansare. Te așteptăm și vă așteptăm în general, da, noi lansăm invitația către toți cei interesați. Da, vă așteptăm cu mare drag, miercuri, 4 octombrie, la prefectură, începând cu ora 12:30. Super, eu voi fi acolo. Mulțumesc Mulțumim pentru După cum v-am promis, ne-am reîntors împreună cu Oana Iucel, trainer, coach și membru voluntar al Asociației Maxwell. Bună, Oana! Bună, Elena! Bine te-am regăsit! Bine ai revenit! Vorbim astăzi despre lansarea pe care o să o aveți miercuri a unui proiect absolut deosebit care demonstrează că se poate. Exact! Împreună putem multe! Împreună putem multe, mai zile odată să se audă, să se știe. În Asociația Maxwell, noi credem în puterea lui împreună și sincer, nu doar în Asociația Maxwell, și eu ca om în general în viața mea cred în puterea lui împreună. Împreună putem face multe, împreună putem schimba concepții, schimba mentalități, schimba vieți, împreună putem avea un viitor mai bun. Exact. Pentru că noi ne dorim să avem un impact asupra viitorilor tinerilor, pentru că acel impact va fi și asupra viitorului nostru și al copiilor noștri. Și de aceea împreună am ales să creăm acest ghid de educație și dezvoltare personală pentru liceeni. Construiește-ți viitorul. Am mai primit întrebarea dacă mai merge și la cei de gimnaziu. E ok și acolo. Profesorul alege în funcție de nivelul clasei unde consider că ar fi potrivit. La gimnaziu, la liceu și l-au testat la ambele. Așa. Și am primit un feedback pozitiv în ambele cazuri. Pentru că acele subcapitole din capitole pot fi predate nu neapărat doar o dată la clasa 9. Din punctul meu de vedere poate fi reluat și în clasa 10 și 11 și a 12. Pentru că atât profesorii cât și copiii evoluează și ei ca mentalitate de la un nivel de conștientizare la altul. Și acolo am Și în plus de astea sunt atemporale. Exact. Ele nu sunt legate de o cursivitate obligatorie de implementat, ci ele pot fi folosite individualizat acolo unde este necesar și unde se simte nevoia și unde există disponibilitate, bineînțeles. Exact. Cei care vor putea preda, să zic, acest ghid la orele de dirigenție sunt profesorii care se înscriu ca membri voluntari în Asociația Maxwell pe asociațiamaxwell.ro, website-ul acesta, și de acolo iau acces la ghid în mod gratuit. Scopul este să ajungă la cât mai mulți copii ghidul acesta în toată țara, astfel încât să aibă un impact la nivel național și la cât mai mulți oameni. Partea frumoasă este că deja prin suportul membrilor voluntari și al profesorilor în special, ghidul acesta a ajuns, de fapt părți din ghidul acesta, pentru că el a fost creat, așa cum a spus și Ileana, din cele 12 lecții care au fost abordate în cei 2 ani ai asociației, a ajuns deja la mesajul la aproximativ 45-50.000 de copii deja. Wow, asta e super! Da, asta înseamnă că puterea lui împreună chiar funcționează. Întotdeauna. Așa am conștientizat și noi că dacă cerem, primim. Da. Am fost surprinși că atunci când am cerut suport sponsorilor, colaboratorilor, asociații sau organizații, au fost deschiși și au spus da, sunt mulți oameni care au copii și acum nu mai contează ce vârstă au, că poate să fie și copii mici, poate să fie și adulți în toată firea. Sigur. Vrem să avem un impact asupra educației și asupra tinerilor, pentru că asta înseamnă și un impact asupra viitorului nostru. Ce fel de impact? Un impact pozitiv, un impact care să aducă rezultate, care să aducă creștere, pentru că eu pot să spun din perspectiva unui fost om de HR. Când venea lumea și zice și eu am luat 10 pe linie și am diplome și concret ce știi să faci? Păi nu prea.
și venea cineva care spunea, eu sunt vreo 7-8, dar am XYZ proiecte în particular. Pe cine ai fi ales tu, Elena? Partea practică, evident. Evident. Pentru că trăim cu partea practică și atunci tot ce discutam și cu Ileana mai devreme, această presiune a notelor, această presiune a unui standard care nu este altceva decât un titlu și în rest este doar gol, n-ajută sub nicio formă, ajută mai degrabă partea practică, pentru că dezvoltarea personală despre asta este, despre mine ca individ, nu eu ca persoană, în relațiile mele de familie, în relațiile mele de prieteni și în relațiile sociale, iar eu ca individ însemn tot ce fac, ce simt, ce gândesc și mai ales în zonă de profesie. Exact. Teoria, ce știm mulți, practica ne omoară. De aceea și ghidul acesta este construit cu câteva noțiuni teoretice, mai multe topicuri de discuții și cu focus pe exerciții practice. Da. Astfel încât copiii măcar să aibă, tinerii de fapt, că nu mai sunt tineri, toți copii, să aibă conștientizări, să poată să înțeleagă că e nevoie de o gândire critică, de o analiză pentru a lua niște decizii, că este în regulă să avem perspective diferite. Da. Știu că o zic pe engleză, dar îmi place mai mult cum sună în engleză decât în română. We agree to disagree. Da. Și asta este în regulă. Adică sunt lucruri care pe noi ne pot ajuta ca oameni să evoluăm. Și ceea ce am adunat și cred că și Ileana am menționat deja, este experiența noastră. Eu la 30 de ani m-am dat seama concret care sunt abilitățile mele, punctele mele forte și unde vreau să rămân. Mă bucur că în ziua de astăzi copiii și tinerii au acces la informații din zona aceasta de dezvoltare personală de foarte tineri și au de unde alege, ceea ce este minunat. Da, eu recunosc că te-am provocat un pic mai devreme ca să spui puțin din ghid de acolo, pentru că dezvoltarea personală este foarte mare și pentru că încă nu se cunoaște ce înseamnă cu adevărat dezvoltarea personală. În ghid, spre exemplu, cu suportul unui sponsor de-al nostru, BCR, am inclus și un subcapitol de educație financiară, pentru că ei au școală de bani. Da. Și le mulțumim că au venit cu o parte practică. De asemenea, am mers și în zona aceasta de voluntariat, pentru că, dacă nu mă înșel, acum câteva zile am ascultat, cred că la radio, undeva am auzit știrea aceasta, că suntem, cred că pe ultimul loc în Europa în zona voluntariatului. Ceea ce înseamnă că e loc de creștere, ca să luăm așa. Da. Și ca noi să fim un exemplu pentru tineri, trebuie să începem noi să facem poate primii voluntariat, niște pași în direcția aceasta, că după aceea vor începe și tinerii. Sincer, cred că am văzut mai mult tineri făcând voluntariat decât adulți de vârsta noastră. Da. Apoi caracterul. Asta e o zonă foarte sensibilă, foarte greu uneori câștigi încrederea oamenilor și o pierzi foarte ușor. Așa că lucrurile acestea eu zic că țin în zona de caracter. Dar împreună am descoperit că putem face lucruri faine și minunate și de aceea abia așteptăm să le sărbătorim pe 4 octombrie. Da, și împreună o să le arătăm și telespectatorilor noștri și Te așteptăm cu drag. invităm. Vin cu mare drag, abia aștept. Și vă invităm și pe dumneavoastră să fiți alături la această lansare extraordinară. Îți mulțumesc, Oana. Mulțumesc și eu, Elena. Și vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost astăzi alături de noi. Iată, mereu avem informații noi interesante pentru dumneavoastră și invitații. Vă așteptăm cu drag.